Echipa FC Dănuț Coman nu a ajuns în finala fazei zonale a Cupei Hagi, așa cum spera președintele AJF Argeș Cornel Sorescu. Eu personal am sperat că vor juca finala, cel puțin vor juca finala, dar din păcate copiii la acest nivel sunt cu fluctuații foarte mari de la un joc la altul, ceea ce s-a întâmplat și cu jucătorii de la Dănuț Coman. Fiind învinși în primul joc de către CSS Corabia, nu s-au putut reculege, să spunem așa, și au pierdut și al doilea joc cu CSS Turnu Măgurele. Deci ambele echipe, ați observat, au urcat pe podium, deci practic este o nereușită, dar nu trebuie să ne dăm de ceasul morții. Sorescu este mulțumit că Argeșul a găzduit o astfel de competiție și a dezvăluit faptul că Asociația Județeană de Fotbal se va implica și în organizarea altora pe viitor. Facem o propagandă jocului de fotbal la acest nivel. Săptămâna viitoare vom depune la Federația Română de Fotbal o ofertă și pentru organizarea unei zone la campionatul de juniori E, tocmai pentru a aduce cât mai multe echipe din județele limitrofe și astfel să facem cunoscut tuturor nivelul celorlalte echipe din alte județe, să ne putem compara nivelul de pregătire cu ale echipelor noastre. Asociația Județeană de Fotbal Argeș este fără îndoială una dintre cele mai bine organizate din țară, lucru dovedit încă o dată și prin organizarea Cupei Hagi.